Vladimir Putin a reformulat poziția Kremlinului cu privire la războiul dintre Israel și Hamas într-o poziție mult mai anti-Israel, în încercarea de a demonstra presupusa ipocrizie a condamnărilor occidentale ale invaziei ruse a Ucrainei. Putin a afirmat că participanții la summitul G20, care și-au exprimat șocul față de continuarea războiului rusesc din Ucraina, ar trebui, în schimb, să fie șocați de sângeroasa revoluție Euromaidan din 2014 din Ucraina și de războiul ulterior pe care regimul de la Kiev l-a purtat împotriva propriului popor în Donbass și prin exterminarea populației civile din Palestina în sectorul Gaza. Declarația lui Putin din 22 noiembrie cu privire la războiul Israel-Hamas, referitor la exterminarea populației civile din Palestina, a fost o abatere de la încadrarea anterioară a Kremlinului, care s-a concentrat în mare parte pe apelul la pace și pe susținerea că războiul Israel-Hamas va distrage atenția de la furnizarea de ajutor militar occidental Ucrainei. Putin a reiterat, de asemenea, retorica generală care prezintă în mod fals Rusia ca fiind dispusă să se angajeze în negocieri semnificative care ar putea face presiune asupra Occidentului pentru a împinge prematur Ucraina să negocieze cu Rusia. Putin a declarat că lumea trebuie să se gândească la cum să oprească această tragedie, adică războiul inițiat de ruși în Ucraina, semnalând în mod fals dorința de a angaja negocieri de pace semnificative în Ucraina. Putin și alți oficiali ruși au susținut în mod obișnuit, în mod fals, că Kremlinul este gata să negocieze pentru a pune capăt războiului, semnalând în același timp că Kremlinul își menține obiectivele maximaliste, inclusiv revendicările teritoriale și schimbarea regimului de la Kiev. Oficialii de la Kremlin au susținut această narațiune, în timp ce susțin că Ucraina nu este dispusă să negocieze cu Rusia, probabil în speranța că îi va constrânge pe oficialii occidentali să ofere prematur concesii favorabile Rusiei, mai degrabă decât să se angajeze în negocieri semnificative de bună credință. Oficialii ucraineni și-au exprimat în mod obișnuit disponibilitatea de a negocia cu Rusia de îndată ce Rusia își scoate forțele de pe teritoriul recunoscut internațional al Ucrainei, inclusiv din Donbass și Crimea. Trupele ucrainene au indus în eroare rușii de pe malul stâng al Dniprului. Pentru acțiuni pe această parte a frontului, armata ucraineană a pregătit oameni speciali antrenați și au avut un plan amănunțit. Andriy Cherniak, reprezentantul Ministerului Apărării al Ucrainei, a spus că datorită succeselor de pe malul stâng al Dniprului, în regiunea Herson, există o anumită panică în rândul rușilor pentru că nu se așteptau la asta. Drept urmare, inamicul se redistribuie și încearcă să transfere forțe suplimentare în această parte a frontului, sperând să dețină aceste teritorii, a declarat Cherniak. Situația de acolo a fost comentată de un expert militar, majorul în rezervă al Gărzii Naționale Oleski Hetman, care a spus că operațiunile de pe malul stâng al Ucrainei au necesitat oameni bine pregătiți și o planificare atentă pe termen lung. El presupune că rușii au luat la început acțiunile active ale apărătorilor ucraineni de acolo ca un sabotaj. Înainte de a începe să lucreze pușcașii marini, grupurile noastre subversive și de recunoaștere au debarcat acolo timp de aproape jumătate de an. Ei nu au intenționat să amplaseze un punct de sprijin, au ținut pur și simplu inamicul în suspans, au efectuat raiduri, a mai spus Hetman. Din această cauză, rușii nu au înțeles imediat că aceștia formează un cap de pod. Erau obișnuiți cu mișcarea constantă a grupurilor noastre subversive, a mai spus acesta. Deci, întreaga cheie a acestei operațiuni de la Herson ține de cum vor reuși ucrainenii să mărească capul de pod pentru a împinge înapoi către Crimea forțele rusești. Ziua 638 a războiului din Ucraina. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Național de Securitate al SUA,
John Kirby, a raportat pe data de 21 noiembrie că Iranul furnizează bombe Rusiei și se pregătește să transfere în Rusia rachete balistice cu rază scurtă de acțiune. Kremlinul pare să fie în mod inexplicabil îngrijorat de rezultatul viitoarelor alegeri prezidențiale rusești din martie 2024, în ciuda aparentei aprobări pe scară largă a Rusiei pentru Putin. Președintele Comisiei Electorale Centrale a Rusiei, Ela Panfilova, a declarat pe 21 noiembrie că unii cetățeni ruși care au părăsit Rusia și alții încă din Rusia au început eforturile de pe acum de a discredita viitoarele alegeri prezidențiale din Rusia. Declarația lui Panfilova sugerează că guvernul rus va continua să intensifice eforturile de cenzură sub pretextul combaterii tentativei de amestec în alegerile interne înaintea alegerilor prezidențiale. Putin a mai declarat pe data de 15 noiembrie că guvernul rus va suprima orice interferență electorală străină sau națională la o întâlnire cu reprezentanții Comisiei Electorale rusești. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Bloomberg a raportat pe data de 21 noiembrie că Uniunea Europeană a propus un plan de consolidare a angajamentelor de securitate ale statelor membre ale UE față de Ucraina. Bloomberg a raportat, citând un proiect de propunere, că propunerea Uniunii Europene se va baza pe acordurile bilaterale existente stabilite în cadrul declarației grupului celor 7, G7, privind garanțiile de securitate pentru Ucraina. Propunerea include mecanisme pentru ajutor militar pe termen lung, pregătirea forțelor ucrainene, cooperarea cu baza industrială de apărare internă a Ucrainei, asistență pentru deminare, sprijin pentru agenda de reformare a Ucrainei ca parte a procesului de aderare la Uniunea Europeană, asistență pentru tranziția energetică și eforturile de securitate nucleară ale Ucrainei și schimbul de informații și imagini prin satelit. Reprezentantul UE pentru afaceri externe Joseph Borrell a declarat pe 13 noiembrie că Ucraina este prioritatea principală a Uniunii Europene și că angajamentul Uniunii Europene față de Ucraina nu se va micșora. Bloomberg a raportat că statele membre ale Uniunii Europene ar trebui să ia în considerare proiectul de propunere al UE în decembrie 2023. Blogeri militari ruși par să concentreze noi plângeri împotriva comandamentului militar rus pentru ceea ce bloggerii militari percep drept alegeri proaste care contribuie la pierderi rusești. Bloggerii militari ruși și-au exprimat furia pe data de 21 și 22 noiembrie după ce o lovitură ucraineană HIMARS asupra Kumachove, regiunea Donetsk, la 37 de kilometri sud-est de orașul Donetsk și 61 de kilometri de linia frontului, ar fi ucis peste 25 de ruși și rănit peste 100 de membri ai brigăzii 810 Infanterie Navală, Flota Mării Negre, care participau liniștiți la un concert, fiind într-o vacanță militară rusească pe 19 noiembrie. Lucrul acesta mi se pare de o imbecilitate de proporții epice. Să participi la un concert atât de aproape de linia frontului, știind că ucrainenii te pot lovi cu HIMARS sau Storm Shadow până la 200 de kilometri. Bloggerii s-au concentrat în mare parte pe măsurile de securitate slabe, criticând comandamentul rus pentru că a permis o adunare atât de mare de oameni care erau în raza HIMARS a liniei frontului, încălcând principii de securitate operațională. Bloggerii militari au cerut în mare parte armatei rusești să interzică astfel de evenimente și și-au exprimat frustrarea că comandamentul militar rus nu a învățat această lecție în ciuda aproape 2 ani de război și a multiplelor cazuri în care informațiile disponibile public au facilitat loviturile ucrainene. Deși această lovitură nu afectează situația câmpului de luptă din Ucraina, reacția bloggerilor militari ruși la această lovitură HIMARS reflectă frustrarea continuă a comunității ultranaționaliste ruse față de gestionarea războiului de către comandamentul militar rus.
Blogeri militari ruși au început recent să se plângă de comanda militară rusă după o perioadă de autocenzură determinată probabil de moartea finanțatorului grupării Wagner, Evgeni Prigojin, și de arestarea bloggerilor militari ultranaționaliști ruși extrem de critici în vara anului 2023. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.